De ce ai cu piciorul în ea? Ce? Te murdărit tot. Ia uite ce-i pe fundul tău. Ia uite. Praf te-ai făcut. Deci că ai făcut. Țechi. Bună, dragilor. Am venit mai înainte de afară și am pus să încălzim ciorbiță să păpăm. Ce-i, mama? Afară vremea urâtă plouă. A început să plouă și să bată vântul. Nu e voie. Uite, cheamă fetele să mâncăm. Am dat drumul la centrală că e frig în casă. Și am vrut să scot și pe mine afară că noi când am plecat cu copii aveam și gunoaie și astea și n-aveam cum să o iau și pe ea. Am zis stai că mă întorc și o duc. Și a început ploaia. Am făcut copiilor pizza și papă. Mai avem încă una la tigaie aici. O să o scot imediat să mâncăm și pe asta. Astăzi v-am răsfățat, așa-i? Da. Da? Mai înainte ploua cu soare. Da, și ne-au uitat desene. Da, ați colorat pe jos frumos. Cu cretă. Foarte frumos. Foarte frumos, da. Și ne-a luat, eu am făcut un curcubeu. Un curcubeu. Ce faci, Marc? Faci bună? Și apropo, la zis am făcut un tată și o gasta, o surioară mai mare. Hai, mănâncă, iubitule, că n-ai mâncat deloc. O surioară mai mare a făcut și un tată și am făcut o mamă cu un copil micuț. Mini, dă-te jos și lasă fata să mănânce. Da. Da. De fapt. Nu? Hai că mama spală, va, se mănâncă pepene, da? E bine că ai văzut la geleurile. Mă bucur. I-am dat lui Marc două geleuri, unul l-a scurpat și mi l-a dat și acum mi l-a dat și pe al doilea. Dar eu mă bucur. Toată ziua trebuie să faci treabă în casă. Până și când e sărbătoare, nu ai cum să stai, că imposibil să nu-ți facă copiii pe jos firmituri sau să-ți murdărească ceva și să te apuci să trebuiască să speli ori copilul, ori acel lucru. Deci imposibil să stai, poate doar în momentul în care nu ai copii mici sau nu știu, să chiar să respect, să nu faci nimic de sărbătoare. Dar la mine nu e posibil așa ceva. Dacă n-am pus masa asta și am strâns masa și am dat cu mătura că ce era pe jos de la ei, cum au mâncat, e cale. Vreau să merg la farmacie pe mâine să văd dacă e să cumpăr niște Cavit din ăla junior pentru copii. Sunt acele tablete, dacă vă aduceți aminte, cu gust de ciocolată și sunt și portocalii, să le cumpăr copiilor. Selena are poftă de mâncare, dar bineînțeles că dacă o să-i dau lui Marco, o să vrea și Selena. Să vedem cu Marco, nu prea are poftă de mâncare, deloc. Și de pe pizza, a venit și a ciugulit câte puțin, mai avem aici pizza. O să iau și o să o învelesc în folie de aluminiu. Ce face Mini, mănâncă? Da.
Da, nu-i da, te rog, frumos. Folia asta de la Stella, nu știu că ați văzut firma asta sau ați folosit-o vreodată. E foarte bună și vă recomand. E foarte, foarte groasă și e bună, rău. Te rog frumos să nu-i mai dai luminii să mănânce că te linge pe mâini. Am mâncat și o pizza, cred că vreo două felii am mâncat, dar e atât de consistentă și atât de te ține sătul. Deci foarte bună. Una am făcut-o cu măsline calamata, una fără. Fetele au mâncat foarte bine. Chiar m-am bucurat. Și acum mi-am spălat vasele, mi-am spălat buveta. O să iau să-mi pun un buret de nou. Eu v-am zis că la câteva zile schimb buretele de vase și la veta. Trebuie să schimb și la veta, dar trebuie să mă duc să-mi cumpăr la vete. Mar! Nu mai da! Mar! Zici că se luptă cu ușa luminii. Zici că o dă rumă, o scoate acum din țățări acolo. Mar! Hai stai cu mințel, mama. De câteva zile n-am mai băut nici cafea. Pur și simplu nu mi-a mai trebuit. Am simțit nevoia să beau o cană de lapte sau să mănânc cereale cu lapte și deja îmi trecea pur și simplu pofta de cafea. Deci n-am mai pornit expresorul. Am mai făcut în schimb frape, cel puțin pe perioada verii și a căldurii îmi place să beau frape cu gheață. Trebuie să mă pot să scutur covorul ăsta puțin și să dau din nou cu mătura, că e pe jos numai firmituri și nu-mi place să stau așa, chiar dacă e sărbătoare. Să mă ierte Dumnezeu, dar știți cum e, în momentul în care sunt firmituri sau toate cele, ți le ia și începe să ți le cară prin toată casa și iau un pic mătura să dau. Cred că asta e a patra oară când dau cu mătura pe ziua de astăzi. Mai înainte a plouat cu soare și acum a ieșit așa soarele și sunt niște nori așa frumoși pe cer. Îmi pare rău că nu am reușit să stăm mult astăzi afară, dar asta e, sperăm să se schimbe vremea. Din ce am văzut pe internet, vremea asta ar... mai ține și săptămâna viitoare, luni, marți, miercuri și parcă pe joi, vineri ar începe să se încălzească. Nu mai bate cu picioarele, tu n-auzi! Și îmi pare foarte, foarte bine că astăzi președintele României a spus că de la 1 iunie se deschid barurile, nu barurile, cafenele și restaurantele, cred că și barurile, nu că m-aș duce eu foarte mult acolo, dar mă bucură chestia asta, că parcă încet, încet începe să revenim la normal. Și poți să ieși din localitate fără declarație. Deci dacă vreau să plec undeva, nu mai stau să-mi fie teamă că vreau să mă duc la țară la bunica și îmi trebuie declarație, nu știu ce să scriu pe ea, că dacă mă prinde poliția, cine știe ce trec eu pe declarație, dar îi se pare la poliție ceva că n-am trecut bine și mi-au vreo amendă. Sau vreau să plec la mare, unde vreau să plec, pot să plec liniștită fără acea declarație și eu și noi toți. Și ne bucurăm foarte, foarte mult pe chestia asta. Marc, vă că nu înțelege. Du-te și vezi ce fac fetele. Ce fac fetele? Ce fac fetele? Stau în pat cu Michi? L-a luat și pe Michi? Dar Michi ăla de jucărie, nu Michi ăla de șinșila. Aici am tăiat niște pepene. Mai aveam pepene și am tăiat pentru Marc, eu și Selică. Verișoara Selenei nu mănâncă, nepoțica mea. Ea mănâncă mai rar, așa, pepene. Cred că pepenele și banana e singurul fruct care îl consumă nepoțica mea. În rest, fructe ea nu mănâncă. Și legume la fel, nu prea consumă. Marc! Ia uite așa frumos e afară. Să știți că verișoara mea mai mult consumă pepene decât banana. Da, pepene îi place mai mult pepenele? Da. Știrbo, ți-a mai căzut un dinte. Știrbei. Macu, ce faci? Mami, nu știu cât e ceasul. Deja e 7:15. Nu, mama, nu. Marc, hai să-i cu minte, mami. Dă-i drumul și luminii, dai? Nu. Are un stil să o închidă pe Mini tot timpul. Deci o ia, o închide și merge și dă cu piciorul. Și se amuză că îi bagă el degetul pe acolo și ea vrea să-l lingă, să-l muște și râde. Așa-i, mă? Da, trebuie să mă duc la magazin zilele astea să văd când reușesc să ajung să iau ulei de somon pentru Mini.
am auzit că o ajută foarte bine la căderea părului și la alte chestii beneficii ale sănătății animalelor, adică câinilor în special. Și vreau să mă duc să cumpăr și pentru copii niște Cavit Junior să le dau și să sperăm că poate nu mai pierde atât de mult păr mini. Deci uneori când dau cu mătura sau când o iau pe mine, cum am hainele închise, se vede atât de urât. Rex, tu! Rex? Haide, scrie și cuvinte mai lungi, Mini! Mama, să scrie din toate Rex-ul! Mi s-a făcut frică de tine! Mini! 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 Bikes? Bikes! Bravo! Aici ce e? M-I-X-T! Nix! Nix! Mini, nu-i voie! Da! Bravo! Scriu, da? Nu, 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 Mini. Lari, citește. Mai vei? Da. Îți place? Da. Noi mâncăm colivă. Pare că n-am avut bombonele la ea, dar în rest ești foarte, foarte bună. E bună, Marcu? Ce-i dat lui Mini? O codiță de la cireașă și stă să o mănânce. Mai vrei? Nu. Mai vrei? Nu. Nu, dar deschizi gura? Mm-hmm. Ce fac fetele? Îi dă lui Mickey mâncare? Da. L-a luat în cameră, în pat, așa-i? Da. Ne-am tăiat și unghiile la veverițe. Cu un clește, așa, doar vârful lor, că aveau unghiile foarte mari. Papa Mickey. Îi dă papa lui Mickey? Da. Și mai înainte Marca a căzut. Da. Dar nu știu unde. Unde te-ai lovit? La nas? Unde? Of, la năsuc, că ți s-a umflat năsuc un pic. Băi, buba. Ai făcut buba cu autobuzul, da, ai căzut și ți-a sărit autobuzul din mână. Și a făcut poc. Și Marcu s-a lovit și a plâns tare, de nu mai avea aer să respire. A alergat prin casă și buf, jos. Așa-i? Cum a făcut Marc? Buf? Buf, babau. Oh, ce năsuc ai tu acolo, șa, drăguțul meu. Cum ți-a lintă, Marc? De ține mama are bebeluzi acolo. Da. Hai, mai vrei colivă? Da, vine tata. Vine tata la bebe. Mi-ai desfăcut șiretele? Da. Ba, poate te duci pe spate și te lovești. Ți-a crescut părul iară. Papa Mickey. Să-ți dau papa lui Mickey? Da. Dar ți-am dat. Ei da mâncarea? Da. Care ți-am dat-o eu? Da. Și-a mâncat-o? Da. Dar Mickey nu mai vrea papa. Ai văzut că e hoț. Îi place să stea doar prin pat. Mai papa Mickey. Mhm. Papa Mickey. Dar nu papa Mickey. Nu papa Mickey. Papa frumos Mickey. Papa frumos Mickey? Da. Da? Da. Da. Cum zice Marco? Papa. Papa. Dar ce cauți în frigider? Doi. Ce doi? Doi mări. Doi mări? Da. Mai multe mere, nu numai două. Merele în frigider, caițele au plecat la gunoi, nici nu vă mai cumpăr caițe de acum. Într-adevăr, nici n-au fost gustoase, au fost acră și n-avea niciun gust acaiță. Nu mai da cu ăștia, că lovești acolo și îmi strici ușa de la frigider. Hai ieși afară din frigider. Nu? Ai, nu. Cireșele nu-ți plac? Da. Îți plac cireșele? Da. Da, se vede. Te rupi cu mâncatul. Mai e ciorbă, da, e acolo, nu ală ciorbă. Îți place ciorba? Da. Bravo. Mai dau dăbă măș. Ciorbă? Da. Vrei să mănânci ciorbă? Da. Nu te cred. Îți încălzește mama ciorbă? Da. Și mănâncăm acum? Da. Dar la amiază de ce n-ai mâncat? Mâncă. E frumoasă ciorba? Da. Și-ți dau să mănânci? Da. Bine, uite acum mă ridic să încălzesc, da? Da.
Gata. Mănânci ciorbă, da? Da. Bine, hai că încălzim acum. I-am pus lui Marc să mănânce ciorbă. Un polonic îi încălzesc, că nu mănâncă mai mult. Fetele nu vor oricum ciorbă. Și băiatul mai înainte le striga: Seli, Lali, amasă, ciobă! Dar zic, ele nu mănâncă ciorbă, face Marc: Seli, Lali, pizza. Da, pizza mănâncă. Oare când vine odată căldura, că m-am săturat? Da, când a fost carantina aia și ar trebui să stăm în casă, era vremea frumoasă. Uleu, cred că ți-am înfierbântat ciorba prea tare. Acum... Nu mai trânti, mă! Ne-am băgat și noi în pat. Bineînțeles că ciorba a mâncat doar vreo 3 linguri, degeaba am încălzit ciorba. Am mai mâncat niște pizza. Stai mă cu minte, mă, că mă gâd el. Și eu mă simt tare rău să la perioada aia nasoală. Și mă doare și capul, abia aștept să mă culc. Și am să închei vlogul aici. V-am pupat cu mare drag, noapte bună. Pa, pa!